Handbalistele de la Vâlcea au reușit să se impună în primul tur de la Zalău și speră să repete isprava și la ultima partidă de pe teren propriu din acest sezon. Moralul fetelor este unul foarte bun după ce HCM a învins în ruda precedentă pe terenul unei echipe valoroase a campionatului Dunărea Brăila. Am avut de două ori în acest retur de campionat să trecem pe locul 8, chiar 7. Încă suntem pe locul 9, avem un punctaj destul de mare, deci a fost un campionat cu multe victorii la echipele din fruntea clasamentului. Avem 34 de puncte, eu zic că sunt foarte multe puncte pentru o ocupantă a locului 9. Noi sperăm să facem un joc bun și să câștigăm, mai ales că suntem acasă. E ultimul meci acasă și în fața suporterilor și ne dorim să le facem cadou o victorie. Și într-adevăr sper să ajungem pe locul care ne-am propus. Din această ediție de campionat au mai rămas de jucat doar două etape. HCM urmând să joace pe teren propriu cu HC Zalău și în deplasare cu Universitatea Cluj-Napoca.